Eu sunt Goldenul și bine m-am găsit la un nou videoclip pe acest canal și în același timp un nou joc. Și este vorba despre Jurassic World, The Game. Înainte de toate, îmi cer scuze pentru ce s-a întâmplat la videoul trecut. Nu știu de ce nu mi s-a văzut așa. A fost o problemă cu programul cu care am filmat. Acum sper să iasă mai bine. Și în acest episod să vedem ce putem face. În primul și în primul rând, hai să vă arăt dinozaurii mei. Cei mai buni, vreau să zic doar. Arangasaur la level 40. Stegoceratops la 20. Ce frumos. Și Metrialong. Metrialong am zis. La level 20. Și dinozauri acvatici. De ce nu? Duncleostes la 20. Megalodon la 20. Unicornul, după cum îi zic eu. Eu nu-i citesc numele, că Oncopristis. Așa o să-i zic, Oncopristis, gata. Înainte, nu am doar dinozaurile de apă, mai am alții, dar pe care i-am vândut pe ADN pentru hibrizii aceia. Ce dinozauri? A, și încă ceva, nu sunt VIP. Am doar VIP cum are toată lumea. Activ. Uite, acum mi se face și un cronosaur și un cenozoic. Androsarcus. Oh my. Un dinozaur din cenozoic aici la eventul acela care a fost luni, luni. Și eu am reușit să-l fac la 40, pentru că mi-a plăcut cum arată. Și arată ca un câine. Și mai am și Sarcastondon. De la misiunea aceea comună în care nu știu ce a trebuit să facem, că n-am avut timp să intru. Să văd, dar îmi place și asta. Cum facem? Aș face că e bucurat sau? Da, cred că aș face. Vreau să văd. Și asta a fost cam prezentarea. O să facem și noi o luptă. N-am voi aici. Hai. Din păcate, cei mai buni dinozauri ai mei se odihnesc 4 ore, 5, respectiv 2 ore. Oh, cred că așa se bat. Asta va fi nenorocirea mea. Ca să dau o leac mai... Sonul mai încet, că se aude... La voi nu se aude, dar la mine sigur se aude foarte tare. Un atac. Eu dacă dau 2, sigur ar băgat un scut. N-a băgat un scut. Nu-i nimic. Sunt optimist. Încă.
Are 5. 2. Frumos, îmi place cum joacă. Și am și influență. Bag 3. Ok. Cât l-am murit? Da. Și mai avem Antarctopelta. Antarctopelta. Am mai pus un ta. Am citit Antarctop. Nu contează cum am citit. Chiar așa. Gândește-te că am dat scut. Un scut. Nimeni nu se gândește pozitiv pentru mine. Ok, am pierdut prima mea luptă, deci am început-o cu stângul. Da. Ce să mai facem? Pentru că nu lupte, nu mai am cu cine să lupt. Hai că deschid un pachet. Ce pachet? Hai asta. Am puncte. 50. Mersi. Și unde sta? Nu știu ce să mai fac în episod de azi. Lasă-mă atât. E destul de bine. Cam atât pentru episodul de azi. Nu uitați să lăsați și voi un like. Ne vedem episodul viitor.